Salut, fraților! Astăzi o să vorbim despre un subiect de pe TikTok, orașul Gacea, frate. Bă, deci asta și-a băgat efectiv boți pe TikTok. Stai să vă arăt un pic. Bun, frate, deci asta, un copil traumatizat de Gacea, uitați-vă și voi câte like-uri are, acum 12 ore făcut video. Deci fata asta și-a cumpărat efectiv 100k boți, care e o enormitate, man. Oricum, e un copil de la cu Gacea, da, normal, că trebuia să fie, cum să nu fie. Și nu, frate, deci e prea mult. Băi, și a cumpărat cu boși, frate. Deci e prea mult, și e prea mult, 100k. Și oricum, ați văzut câte vizionări. Stai și seama că sunt boți, adică uitați-vă și voi. 100k și 100 de vizionări, nigă. Gata, cred că o să se încheie episodul aici. Hai, man, n-am mai postat de o grămadă de timp. Îmi cer scuze pentru asta. Mulți v-am pupat. O să încerc să fac episoade din când în când mai nu postez mai des.